Salut! Avem astăzi la reparat un sistem audio de la Logitech, mai exact model Z506, care se aude intermitent și vă arăt imediat și cum face. Să dăm play. La volum mai mic pare să fie stabil, doar când mărim volumul pare să fie o problemă. Mie îmi sună ceva problemă de alimentare, dar până nu-l desfacem n-avem de unde să știm. Așa că o să-l desfac și revin cu el desfăcut. Ok, și l-am desfăcut. A fost ceva mai complicat decât mă așteptam. În interior cablurile sunt prinse cu sârmă din asta și da, trebuie dat jos și difuzorul de bas. Dar până la urmă am reușit să-l desfac. Acum difuzorul pare lipit aici. Nu dau seama acum, dar da, pare lipit. Ok, s-au rupt oricum firele, deci putem să le desfacem de aici. Dăm la o parte să facem puțin loc și ce avem? Alimentarea sursei, difuzorul și aici ar fi alimentarea plăcii astea principale. DC in. Și avem așa, pe linia asta de aici ar fi plus, iar pe asta ar fi minus, după cum merge spre condensator. Cum ai fost aici? Exact, e plus aici și minus, nu se vede. E ok. Partea de alimentare e un pic mai greu de ajuns la ea, dar dacă insistăm o desfacem. Da, și cred că trebuie să o desfacem pentru că nu sunt sigur ce tensiune ar avea asta. Aș vrea să-l alimentez de la sursa reglabilă, să văd dacă problema e de aici sau din sursă. Da, trebuie să desfacem sursa înainte. Ok, și avem și sursa demontată. Așa, la prima vedere, condensatorii ăștia par un pic camuflați. Nu foarte rău, dar sunt un pic umflați. Și altceva mai vedem pe aici, foarte mult praf. Condensatorul ăsta mare pare în regulă totuși. Să fie oare o problemă de sursă instabilă de la condensatorii ăștia de aici? Există doar un mod de a afla. Dăm momentan deoparte sursa. Și aș zice să alimentăm direct placa asta. Firul ăsta nu ne trebuie, dar ne trebuie difuzorul de control. Și cablu audio conectat. Ok, oare putem să punem astea direct așa, fără să stricăm ceva? Ups, era un condensator încărcat aici. Da, nu prea cred.
să găsesc niște fire. Avem aici niște fire calibrate corect. Și avem maro plus și gri minus. Încercăm cu 15 volți și 3 amperi. Dacă pocnește, ghinion. Totul pare conectat. Pornim sursa. Și avem 3 amperi, 0,3 amperi, 4,6W. Hai să vedem dacă așa cântă. Și pare să meargă destul de ok, dar pentru că e un consum destul de mic, oprim sursa și reconectăm subwooferul. Ok, mai facem un test. Pornim sursa, pornim boxa și avem 15 volți, 0,3 amperi. Ok, și-a tras maxim un amper, 1, ceva amperi, dar nu s-a întrerupt absolut deloc, ceea ce indică faptul că cu siguranță este o problemă de alimentare. Așa că o să ne concentrăm atenția asupra sursei în comutație și cred că singura problemă ar fi din condensatori. Căutăm să înlocuim condensatorii ăștia 2, mai facem un test, vedem dacă problema persistă și continuăm de acolo. Păi bine, hai să scoatem condensatorii pe ăștia, scoatem pe amândoi, nu se vede ce valori ar avea, dar îi demontăm și căutăm unii similari.
Ok, nu a ieșit. I-am scos pe amândoi. Avem aici 680 microfarad cu 25 de volți. 680. Ăsta e la fel? Sau e diferit? Ar trebui să fie la fel. Da, sunt amândoi 680 de microfarad cu 25 de volți. Ok, să caut doi condensatori și să-i înlocuim. Ok, după ceva căutări mai lungi am reușit să găsesc doi condensatori de 680 și 25 de volți. Îi montăm rapid, facem un test. Ceilalți condensatori par în regulă, nu știu ăsta mare de aici, dar și dacă ar avea probleme, oricum nu am acum cu ce să-l înlocuiesc, trebuie să comand. Și este 400 de volți și doar atât pot să văd pe el. Și 120 de microfarazi. Da, 120. Deci în caz că nu merge, să-l înlocuim și pe ăsta de aici. O să lipesc înapoi după aia. Ok. Hai să-i montăm pe ăștia. Și pe ăsta. Și să facem rapid o probă să vedem dacă funcționează. Am mai puțin să fac un pic de curățenie pentru că pe aici am diverse lucruri care ar putea face scurt. Ok. Și avem alimentarea aici. Placa principală
aici. Să vedem dacă bubuie ceva. Băgăm în priză. Dăm și drumul. Și să dăm play la o melodie. Ok, și merge chiar și la volum maxim. Gâjie pentru că asta e calitatea lui, dar funcționează. Deci au fost doar condensatorii ăștia de filtrare de efect și cam atât. Îi testăm totuși și pe cei de i-am înlăturat, să vedem ce valori mai arată și apoi îl reasamblez și mai facem un test final. Ok, l-am lăsat să cânte cam jumătate de oră, a fost la volum maxim, funcționează fără nicio problemă, nu mai întrerupe în niciun fel. Și vă arăt și vouă că dacă rotesc de volum la maxim, merge fără să mai întrerupă. Și v-am promis că mai facem un test cu condensatorii, verificăm. Ăsta e ăla cel mai umflat. Și avem 31 de picofarazi din 680 de microfarazi, e complet uscat. Și celălalt. ...32 de picofarazi. Dar oare nu merge testerul bine? Foarte suspect că au amândoi aceeași valoare. Dar putem să-l întrebăm și pe Klaus, bineînțeles. Prietenul Klaus. S-a dus. Minus aici. Aici avem 46 de microfarazi. Ia să-l vedem și pe celălalt. Ar putea ca testul meu să nu mai funcționeze bine sau să fie un pic descărcat. Sau să nu poată. 38 de microfarazi, deci oricum nu mai aveau niciun pic de viață în ei. Acum, dacă îți place genul ăsta de conținut, aș aprecia foarte mult dacă te-ai abona. Iar dacă nu-ți place, în secțiunea de comentarii, feedback-ul constructiv e întotdeauna binevenit și apreciat. Cam atât am avut pentru astăzi. Până data viitoare, vă urez spor la lipit.